pe care colegii noștri din fundație, cu care ne-am întâlnit în ultimele zile, nu s-au împăcat foarte ușor. Noi am elaborat, am făcut o scrisoare deschisă pe care am adresat-o președintelui fundației, domnul Marian Breda, în care ne exprimăm un punct de vedere cât se poate de ferm, un punct de vedere care reflectă poziția marii majorități a membrilor fundației. În esență, spunem că în scrisoarea respectivă, pe care o și primiți după aceea, dar n-aș vrea să citesc scrisoarea, că n-are sens, o să o aveți formatul complet și atunci lucrul cel mai bun e să vă spun mecanismul care a stat la baza conceperii ei. Noi socotim că decizia Comisiei de Integritate de primirea unui parlamentar are importanță pentru că nu discutăm nume, ci cazul în sine, oarecum în contrapas cu dorința oamenilor care s-au implicat mult în mișcare, pe care noi îi considerăm esențial pentru spiritul mișcării populare. Nu e o decizie pe care noi să o împărtășim. Asta este un lucru limpede. Faptul că lucrurile s-au întâmplat, nu avem mecanisme statutare sau nu putem să luăm decizii în afara statutului partidului, dar vrem ca pe viitor elemente de factura asta să nu se mai întâmple. Situații de genul ăsta e de preferat să nu mai aibă loc și cel puțin la nivelul filialei noastre, dar vă spun direct că am luat legătura și cu colegi din Mureș, din Satul Mare, din Cluj. Din nefericire, președintele filialei Fundația Mișcarea Populară din Cluj tocmai a anunțat ieri că își dă demisia. Însă, până la demisia de aseară, aveam acordul lui și, în mod evident, și el susține textul scrisorii, conținutul și ideile din scrisoare. Pe scurt, ideea noastră este următoarea, că va trebui, ca o anexă la statut, să facem o serie de propuneri care să reflecte setul elementar de criterii morale care condiționează prezența unui membru PMP într-o poziție publică sau candidatura pentru o funcție. Statutul nu interzice acest lucru, însă nu avem precizări foarte clare cu privire la acest set elementar de reguli la care fiecare dintre candidații sau persoanele de vizibilitate, nu vorbim de membri simpli, că nu asta e problema finalmente. Noi nu vrem să judecăm pe cineva, dar pentru a respecta principiile care au stat la baza fundației, socotim că e necesar ca acest set de criterii morale, suplimentare față de ceea ce statutar în clipa asta există, să funcționeze. Pentru că altfel nu ne putem justifica calitatea și poziția de partid altfel. Vrem cu adevărat să